Festivalul Țara Vinului din cetatea Alba Carolina a început cu onorul gărzii cetății și cu o salvă de tun. Suntem întâmpinați de către... Numele meu este Vasile Sopon, sunt comandantul gărzii cetății Timișoara și am venit cu mare drag la Alba Iulia să inaugurăm acest minunat tun. Sper că, așa cum arată și cum văd că funcționează, să producă multă bucurie colegilor care îl folosesc și, bineînțeles, tuturor celor care o să participe la salvele de tun de acum încolo.